Mantra, în general, este mai mult poezii de iubire. Mantra iubirii. Te iubesc este misterul căruia soarta se închină, stea care străbate cerul și întunericul lumină. Ca o mantră iară sare din adâncuri neștiute, poartă în suflet ca o luare energii de mult avute. Indicând în noi altare, prin noi care în sfârșire, soarte din dorinți nectare și din patru ca părbire. Ne cruce de unde patru vrea să se alinte, mintea nu poate pătrunde, numai inima simte. Te iubesc pe mantră sfântă, tot ce arde, pârjolește, fluturi dureri frământă, doar în cel care iubește. Și izvorul iubirii. Pe un țărm, în cer, departe, unde e altă limba, să mă știți cu altă limba. Pe un țărm, în cer, departe, unde iubirea n-are moarte și, și numai gândul poate ajunge, e un izvor din care curge, iubirea pură ca o voare, căzând în magică spre voare. Acolo soarele la bune, infinit nu merge în lume, iar timpul e numai părere, nu sunt nici lacrimi, nici durere, dar susul care șoptește numele cel ce iubește. Unii au luat din ce cheamă ca umbrele din sete strane și tot din colțul sat ascunde, nimic spre ea nu pătrunde. Prin viața stele căzătoare, se văd, dar timp ai trecătoare. Iluzii ce fost să străbată, o viață în noaptea fermecată, palul ce mal îmi spunea, să dar se lidească, nu putează. Un van izvor glăsuiește, e altul ce stăpucește. Da. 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 Am primit de la domnul Ciorceri două texte și mi-am adus aminte de o carte a domniei sale care se numește Amintea, să vă spun, și încerc să lămuresc ce înseamnă acest Amintea, să vă spun. Noi vrem să spunem și spunem, dar nu spunem totul. Rămâne un ceva. Și atunci simți nevoia unei relori. Am uitat să vă spun și acel lucru uitat, ca să fie spus, e cu adevărat important. Domnule Halat, buna mea lumină, am uitat să vă spun. Mi-a adormit ochiul dintr-o stingere, dintr-o neînțelegere și a uitat să-mi spună cât de mare e ceasa, de unde începe și unde se sfârșește culoarea aceea potrivnică ce ascunde drumul și mă lasă să rătăcesc prin ochiul meu drept și mă ascund. Poate n-am iubit îndeajuns de mi-au plecat îngerii din poveste, fără vina de a fi, de a vrea singur drumul pe care am venit crezând în voi, domnule Halat, buna mea lumină, crezând că albul vostru mă mai poate plimba cu lama inocenței, cioplind cuvinte pentru bazme. Domnule Halat, buna mea lumină, de la voi până acasă, mă pândește o lupoaică nebună, scăpată dintr-o horă stupidă, frate vrând să mă facă cu hohotul de râs al unei ore de moarte. Femeie, am uitat să vă spun. În mâna stângă mi s-a cuibărit povestea unei femei pe care noaptea am doriat-o cu necurățenie plugul unui temut îmbrăzitor, potignindu-se de carnea sa, de prima sudoare și în zori, păsările de sub streașnă au zburat pentru a nu se molipsi de noile pofte ale cărnii. Pe o etajeră, după ucica părintească, să lășnuiește o maramă, al cărei fir de mângâieri dorite, poate spune lemnului că murmurul din brațele femeii e încă viu, dar ascuns de aspra tăcere a hazardului. E încă zbor, dar spintecat de vina de a fi singură într-o clipă străină și potrivnică ei. Lumea tace și privește pietros. Nici ploile nu mai vin cu gânduri știute. Dar pământul și casa și o singură fereastră mai pot zâmbi îmbătându-se cu ceaiul de busuioc rămas verde și femeia încă mai aprinde candela
necunoscând furtuna cărnii slobode și pofticioase, ci încă, și încă mai crede că vernele sunt baruri de vise dintr-un alt pământ, dintr-un alt timp, dintr-o altă doină pe care nu a atins-o decât copilării.